Vă salut, dragi prieteni și interesați în tainele aparatului digital. Astăzi vă voi prezenta tema introducerea manuală a datelor pe card la un aparat de versiunea 1.4 sau mai mare, deci aparate montate pe mașini date în circulație de la 1 octombrie 2011. Programul de simulare vă este cunoscut. Cuplez aprinderea. Imediat display-ul se activează și textul care blinkăiește îmi sugerează că aparatul îmi cere să introduc cardul. Iau din regal un card de șofer și îl introduc în cititorul de card de pe partea stângă, care aparține șoferului care conduce. Numărul 1 mi-arată această treabă, apare numele șoferului, cardul este citit și mi se arată ultima dată când am luat eu cardul din acest aparat. Programul pe care îl pot prezenta aici, în versiunea standardizată, merge cu 24 de ore înainte de data când eu îl folosesc. Deci 24 de ore de acum. Este ora 20:32. Sunt întrebat dacă vreau să fac această introducere manuală. Apăs pe OK pentru că sunt interesat să fac această introducere manuală. Acum văd aici că simbolul de odihnă, repaus, blincă, deci înseamnă că este cel care va fi setat dacă eu continui pe varianta asta. Eu însă pot să îl schimb din pauză în dispoziție, în muncă sau semn de întrebare. Vi-l explic mai târziu ce înseamnă semn de întrebare. Sau pot să merg direct să dau simbolul țării în care îmi încep schimbul. Voi spuneți să deschid programul, dacă am înțeles bine. Și în continuare, cu ajutorul acestei buton de navigație în sus sau în jos, pot să aleg dintre aceste simboluri acel simbol care eu vreau să îl introduc acum manual în aparat și din aparat se va transmite desigur și pe card. De exemplu, el îmi propune acum din 19/7/2032 până în 20/7/2032 să introduc că am făcut pauză. Timp de odihnă zilnic sau, mă rog, pauza e pauză, e timpul meu. Și dacă eu vreau să preiau acest simbol, îl confirm cu tasta OK, confirm și data, confirm și timpul. Acum sunt încă o dată întrebat dacă doresc să confirm acești parametri pe care mai înainte i-am confirmat individual și dacă eu spun da, ea înseamnă da, atunci se trece la faza următoare. Sunt rugat să introduc țara în care îmi încep acest schimb. Pot să modific, sigur, dacă schimbul începe în România, mă duc aici până când găsesc România. Uite, am găsit România, o confirm și văd simbolul cărții, care la început l-ați văzut că era numai jumătate, acum s-a dublat, deci s-a format un simbol întreg al unui card, ceea ce înseamnă că datele au fost sincronizate. Datele care eu le-am dat manual în aparat au fost sincronizate, scrise pe cardul care eu tocmai l-am introdus aici. Această prezentare se dorește a fi scurtă, altfel vă plictisiți. S-a referit acum la introducerea manuală a timpului de ieri,
19/7/2017, ora 20:32, până astăzi, 20/7/2017, 20:32, timp pe care l-am ales ca timp de odihnă zilnică și așa l-am și introdus pe carte. Ce înseamnă, ce repercursiune are această introducere manuală? Presupunând că până ieri, 19/7/2017, 20:32, ați înregistrat totul pe cardul vostru, deci cele 28 de zile plus ziua de control, fără nici o perioadă care să lipsească, presupunând aceasta că cartea voastră este complet cu 28 plus o zi completată, înseamnă că lipsea numai perioada de ieri la ora 20:32 până acum la 20:32, când am introdus din nou, deci mi-am deschis programul. Autoritățile nu acceptă să existe lipsuri pe cardul de șofer, decât dacă pentru aceste lipsuri puteți să prezentați alte dovezi, în general acea adeverință care trebuie să o obțineți de la firmă, semnată de dispatcher și de șofer, dar autoritățile preferă ca activitățile înregistrate pe card să fie în continuare, să nu existe locuri libere, să zicem așa. Ori prin introducerea manuală care am făcut-o împreună aici, am completat ce lipsea pe carte de ieri de la 20:32 până astăzi la 20:32, așa că eu acum mi-am deschis programul și pot să lucrez în limita timpilor acceptați de lege, să-mi fac schimbul de 24 de ore. Vă mulțumesc pentru audiție și vizionare și mai revin și cu alte variante.